Bă, am zis că filmăm house tour. Care house tour, frate? House tour aici? Bă, lasă-mă să spăl măcar dinții, părul să-l usuc și vin direct la house tour. Hai să trecem! Bine. Hei, ceau la toți, eu sunt Reșanu, iar astăzi cu voi să facem house tour-ul acestei case unde eu mereu filmez TikTok-uri, unde eu trăiesc și dorm ca un... Hei, ceau, eu sunt Reșanu. Eu sunt Reșanu, iar astăzi facem house tour al acestei case unde eu filmez TikTok-uri, dorm, că l-ați cerut foarte mult și o să vedeți fiecare cămeruță detaliu cu detaliu, o să vedeți pisica mea cum doarme și se relaxează și o să-mi spuneți ce părere aveți despre locurile unde filmez și, apropo, la sfârșit de video să vă aștepte ceva foarte special, o să vă arăt un lucru foarte fain și de asta v-aș ruga să dați un like, share, comment, subscribe și să vă uitați la acest video până la final. Să trecem la house tour. Așa intrăm noi într-o zi de vară, într-o zi de toamnă și într-o zi de primăvară în această casă. Și aici aveți sala unde eu intru, mă descalț din încălțămintea lui Julian. Poftim, vedeți, Julian e după cameră, filmează. Salut, Julian! Salut, frate! Cam aici e antreul unde noi ne schimbăm, încălțăm și intrăm în această casă minunată. Iar acum să trecem la următoarea cameră, dar pe final o să vă arăt și camera mea personală. Și prima cameră în care să intrăm o să fie bucătărie, unde eu îmi iau mic dejunul, mănânc și savurez fiecare bucățică de mâncare. Aici aveți un covor popular cu lână de mătase cusută la bunica la comandă. Este un covor domnesc, ceresc, făcut din cerb de mătase. Iar acum vedeți aici frigiderul meu frumos, unde eu în fiecare zi aleg mâncărică gustoșică, la burtică și mobiluță, în principiu nimic special. Niște legumidele, niște fructicele. Da, aici avem zahăr, sare și sare. Iar eu, sincer vă spun că sunt fan mare de ceai, frații mei. Eu fac așa, bam, și beau ceaișor. Dar mai mare fan decât ceai, eu sunt fan de cafea, frații mei. Aici avem, bam, așa, și am pornit cafeluța, bă. Am pornit cafeluța. La cafeluța ce trebuie? Cu astea, dar astea sunt murdare, că noi cu Julian n-am băut înainte de video câte o cafea. Dar zic acum să punem alta, știți? Să punem alta, că să nu curgă, știți, în gol. Stați așa, prinde-mi imediat momentul, prinde momentul. M-am prins, bă! La secundă am prins, că eu nu glumesc, Trecem pe aici, cafeaua lăsăm să se facă. Trecem pe aici unde avem sala, unde eu privesc living room, unde eu privesc televizorul, mă așez aici frumos și savurez cafeaua de dimineață. Nu atrage atenția la lumină, a făcut ca să fie calitatea la video mai bună. Iarăși avem o colecție de alcool, ceea ce nu promovăm. Iar aici luăm masa, frații mei, luăm măsuța, faci așa, bam! Te așezi și iei măsuța în fiecare zi frumos, o cerealușă, o curălușă și o mămăliguță de-astea moldovenească de la domnească. După mine, Julian, după mine, mergem. Aici avem următoarea cameră, avem unde eu țin ring light-urile, softbox-urile, printez, lucrez, mă gândesc, citesc și meditez, așa să spunem, starea mea spirituală. Un pat de-asta comod, te așezi așa, iei o cărticică și citești, frații mei. Citiți mereu, că citirea dezvoltă creierul și e foarte importantă. Citirea dezvoltă gândirea. Egipt și India e ca și cum Basarabia și România, forța, frații mei! Să nu filmez afară geamul, bă, că să nu vadă unde trăiesc, aici avem, nu filma acolo, intră bă, nu arătau unde trăiesc. Aici avem unde legendar, eu filmez TikTok-urile, bă, fashion. I'm gonna pop some text, I got $20 in my pocket. Aici filmăm TikTok-urile, e un balcon așa de lumină, nu arată fereastră, trebuie fratele meu. Și aici intrăm în terasa noastră, unde noi savurăm cafeaua, bem și primim plăcere de la aerul dimineții. Dacă nu vreți să ieșiți afară și să vă expuneți publicului, pur și simplu ieșiți la terasă, beți o cafea, savurați sau luați mic dejun de când e vară, de exemplu, când e cald, e frumos și discutăm toate business. Hai, intră că e frig, Da. Și mergem în camera mea, unde eu dorm și unde eu stau și savurez toate plăcerile zilei. Uitați-vă cine doarme aici, boșilor. Samantha, zi, ea deschide gurița și cască. Samantha, zi bună ziua la toți. Deci, facem așa,
o punem așa și mergem mai departe și aici avem unde eu editez videourile, unde eu mă joc la calculator și mă relasez, privesc un YouTube, ceva, ascult niște muzică, primul monitor, al doilea monitor, un setup, așa să spunem, măgăruș. Măgăruș e prieten cu Samantha, apropo. Cam așa este cămeruța mea, aici avem unde punem cărțile. Vă recomand chiar acum o carte foarte faină, frații mei, Think and Grow Rich. E o carte, bă, extrem de șmecheră. Vă recomand la toți să citiți. Și zic să vă arăt și garderobă, că mulți mi-au cerut unde trăiesc anume și unde mă îmbrac. Cum sunt hainele, bă, de unde ai atâtea haine? Intrăm chiar aici, Julian intră, cameruța mai mică. Bă, deci așa arată closet. Puteți să vedeți ce aveam și de fotbal. Julian, întoarce-te, te rog, fratele meu, arată și acolo. Bam, cam așa, ne scuzați că nu e aranjat, că na, eu sunt puțin cam lenos, dar vă dați seama. Vă dați seama, vă dați seama. Unde? Da, nu scuzați, Samantha a vrut să iasă de pe spate. Și cam așa a fost cu House Tour-ul meu. Lăsați comentariu, share și subscribe la acest video cu cloțopelul pornit, frații mei. Nu uitați că e foarte important cu cloțopelul pornit și cât mai mult o să acordați suport acestui video, o să crește mai mult și o să postăm mult mai multe videouri, mai mult content pentru voi, frații mei. Chiar dacă dați subscribe, chiar acum vă o să ne străduim să scoatem content zilnic, video zi de zi, bam, bam, bam. Așa, ca pe mașină să scoatem împreună cu Julian, cu Timmy, ne scuzați Timmy azi, nu-i, dar o să scoatem toți împreună cât mai multe videouri, dar depinde foarte mult de suportul vostru, așa că nu uitați să lăsați like, comment, subscribe și salutare la toți, vă pup, bam!